Salut! În acest videoclip încerc să vă explic câteva lucruri despre incursiunile cuantice. Ce a apărut nou și ce este nou la această aplicație. Așa cum vă spuneam, se păstrează toate clădirile ascendente înălțate, obținute în erele precedente, cu mica problemă că purcelușii se găsesc din ce în ce mai rar în magazinele respective ale evenimentelor. Le găsim din ce în ce mai rar. La acest eveniment mi se pare că găsim acest pachet. Da, iată aici, Epicum. Îl găsim, însă la evenimentele anterioare nu l-am găsit. Fall Event, adică evenimentul de toamnă, și cel de la care urmează acum, Fellowship, evenimentul frăției în română. Momentan sunt pe beta, deci această aplicație, noua incursiune, este pe beta, vine joi și pe serverele RAW. Așa că să-i dăm un nou design la noduri. Ne arată că suntem în evul mediu timpuriu, în evul mediu mijlociu și evul mediu târziu. Colonia se schimbă un pic prin prisma faptului că primăria este exact invers, la mărimea aceeași, tot 192 de pătrățele, din care 42 le are primăria, dar numai că primăria este, în loc de să fie de 7 pe 6, în parcă este 6 pe 7. Asta e singurul aspect. Apar noi clădiri, clădirile de rezidențiale, adică clădirile, casele, cum le spunem noi. Da? Avem grijă, cum am plecat eu? Am plecat cu câteva case, estate house, se numesc în engleză, moșii în limba română, sau cunace, probabil, nu știu exact cum le vor denumi cei din limba română, și m-am axat apoi pe apartamente. Trebuie să avem în vedere că la începutul jocului primim decât cristale 500, proviziile și monedele aferente, atât cele din oraș cât și din cele date de colonie, însă apare o nouă monedă, eu îi zic așa monedă, este vorba despre aliaje, care aceste aliaje nu sunt date de către joc la început, ci trebuie să le producem noi cu ajutorul caselor. Astfel că la început nu vor apărea decât câteva case, cele care se pot cumpăra pe monede și nu cele care se pot cumpăra pe baza acestui aliaj. Astfel că acest aliaj ne permite, după ce începem să avem producție la el, ne permite să cumpărăm și alte clădiri care au costuri în această monedă. O să observați că foarte puține clădiri, cum ar fi aceasta, nu are costuri în aliaj, însă următoarea, Frame House, are cost în aliaj. Trebuie să ne uităm și la producții, cât și la costuri clădirilor, să ne alegem, și la mărimea lor. După câte văd, casele au toate 2 pe 2, însă unele dintre ele au o producție mai mare în aliaj, altele au o producție mai mică în aliaj. Însă trebuie să avem în vedere că ele mai au și un spor de productivitate al său propriu pe bază de monede, și anume acel spor care se află plus 10%, dacă vă uitați, da? Iar apartamentele au plus 20%. Ăsta e motivul pentru care am ales apartamentele. Chiar dacă au o productivitate mai mică în aliaj, totuși îmi dă o productivitate mai mare în producția de monede. Trebuie să avem în vedere că pe parcursul ce veți pune apartamente, da, veți înlocui estate house cu apartamente,
Colectarea se face la fel dacă de prima dată. Nu cumpăr case cum ar fi Manor pentru că sunt scumpe în aliaj, e vorba de 1000 de aliaj și aș prefera să fac altă modificare. Strategia mea care a fost? Este următoarea. Pe măsură ce am produs, așa, și ca să trec la strategie, înainte de strategie trebuie să vă prezint și fabricile de provizii. Fabricile de provizii, iarăși la fel ca și rezidențialele, sunt costuri în monede și provizii doar, dar și în aliaje, unele dintre ele. Unele au numai moduri în monede și provizii, altele au și pe lângă monede și provizii mai au și costuri în aliaj. Aliaj care spuneam că se produce cu ajutorul. Eu am ales să pun brewery, adică fabrica de bere. De ce? Pentru că are productivitate foarte mare în provizii cuantice. Are un spor de plus 20%. Pe lângă asta are și un cost mic, 19 monede, și un necesar de 30 de populație. Așa că la început punem moșii cât se poate, astfel încât să putem pune apoi și fabricile de bere, care sunt 3x3 clădirile, iarăși cât putem de mult pe spațiu respectiv, fără să cumpărăm, poate doar să cumpărăm pe monede, bunuri, pe bunurile excedente, să cumpărăm cât 2-3 expansiuni dacă putem și să cumpărăm 2 expansiuni pe bunuri, că probabil că asta se poate cumpăra. Dacă cine are productivitate mai mare în oraș de provizii și monede, atunci poate să cumpere probabil și de bunuri. Poate să cumpere mai multe expansiuni, probabil 3, așa, iar cei care pot să cumpere și pe cristale, 1-2. Nu recomand să faceți productivitate în cristale, folosind cristale pentru a produce monede și provizii, întrucât am încercat lucrul ăsta și nu am obținut decât probabil 20 de aliaje. Adică nu poți să cumperi 30-40 de aliaje, îmi cer scuze. Nu poți să cumperi îți trebuie probabil 9, 5, 6 producții de asta, iar cristalele nu sunt suficiente pentru a face această productivitate. Dacă investiți diamante, probabil, dar nu cred că recomand pentru că s-ar putea să investiți mult mai multe decât ar trebui și atunci nu cred că sunt eficiente. Ce e nou în acest aspect este că nu casele ne dau nouă acțiunile de care noi avem nevoie, trebuie să ne axăm pe clădirile culturale. Clădirile culturale care sunt gallows, care au 250 fericire și 100 acțiuni per oră, pillory, care probabil în engleză eu i-am zis ghilotină, că seamănă mai mult cu ghilotina, dar probabil nu e ghilotină, ci este mai degrabă stâlpi, nu știu, așa le traducem, așa ar trebui traducerea practic, pillory, stâlpi. Da, nu știu, pare mai mult a ghilotină, nici nu știu exact să vă spun. Da, pillory, asta este cea mai eficientă, este 2x2 și charge, bisericile. Eu ce am făcut? Ca să merg mai repede, am șters 2 case atunci când am colectat de State House și am pus palate. Palate care sunt costurile în monede, 19.200, ocupă un spațiu de 4x4, dar nu am ținut cont de ele pentru că le-am șters ulterior, le-am șters și am lăsat numai casele și fabricile de bere la început, asta am făcut. Ca apoi, cred că din a doua, a treia zi să pun și cartografe am pus, mare greșeală am făcut, nu trebuia cartografele, ci mai degrabă trebuiau, acum să vedem de ce, stâlpii, da, sunt mai eficienți. Costurile în aliaje sunt aceleași, 500, și ca idee este că cartograful este mai scump în monede și în provizii decât stâlpii pilorii. Da, dau o fericire mai mică, e adevărat, dau o fericire mai mică, dar sunt mai eficienți pe pătrat, eu așa zic. Dau mult mai multă acțiuni per
pătrățecă și sunt mai eficienți. Noi urmărim să obținem cât mai mult. Ei, și crește și fericirea totodată, da? Și m-a ajutat, e adevărat că am o fericire mult mai mare acum și aș putea să mai pun case, dar nu mai am unde. Ar trebui să șterg din... Da. Dar nu, interesul meu nu este să obțin casele, am spus că trebuie să obținem monede și provizii de așa manieră încât să putem să punem acești stâlpi sau ghilotine, cum ar fi, eu știu ce sunt alea acolo. Nici nu știu ce sunt, în fine. Acești stâlpi, ăștia sunt mai eficienți. Asta am constatat eu ulterior. Sunt mult mai eficienți. Ca armată, la armată am ales trei tipuri de armată. Ușoară, cred că am ales grea și rapidă. Ușoare, rapide și artilerie. Ca data trecută am ales, ca în evul trecut. Atenție foarte mare că unele dintre ele sunt costuri în aliaje. Nu le veți spune la început, le veți spune după. Ce merge pentru început? Merge catapulta. Deci aș recomanda să luați catapultele și să luptați cu ele mereu. Da. Nu mai am acum sară, dar pot să arăt unitățile de măsură. Unitățile mele. Așa. Deci acestea sunt catapultele. Acum am trecut pe trebușete pentru că atacul a început să crească mai mult și duc mai greu cu catapultele. Deja de astăzi este a 8-a zi. A 8-a zi, da. A 8-a zi de când sunt și deci după 8 zile nu prea mai merg catapultele, cam pierd din ele. Am avut 28 și acum nu mai am decât 8, dacă se observă. Deja am produs trebușete și, atenție foarte mare, asta vreau să spun, că la trebușete, atunci când producem trebușetele, costurile lor sunt în aliaje. Și acum să prezentăm și armata. Iată. Da. Unele costuri sunt și în aliaje. Aici, nu, uitați-vă, 200 de aliaje pentru crossbow range. Acum, sincer să fiu, nu știu cum să le traduc. Heavy cavalry, cavaleria, care nu costă decât în monede și provizii. Da? Și trebușet camp. Costurile pe 10 unități sunt în monede și provizii, diferite față de cele anterioare și ocupă spațiu de 3x3, mi se pare, clădirea. Da? Clădirea ocupă spațiu de 3x3. Ia uite, iarăși sunt. Da. Aceasta e 3x4, n-aș pune așa ceva. Da. Deci n-am produs deloc catapulte, chiar deloc. Am mers pe cele 28 pe care mi le-a dat jocul. Bine, jocul dă parcă vreo 16 și restul reproduce unitățile mele din oraș, clădirile din oraș. Sunt produse de clădiri și atunci mi-au ajuns, dar probabil că la cei care n-ajung, probabil sunt nevoie să mai și lucrez, să mai facă. Am făcut acum pentru că am făcut o greșeală în joc. Am descoperit târziu stâlpii, că sunt mai ieftini și mult mai eficienți față de cartografe. Și atunci am ocupat spațiu cu mai mult cu cartografe și acum încerc să reglez cumva cât de cât situația. Pe serverul o să mă axez foarte mult pe acești stâlpi. Așa. La provizii, când produceți provizii, veți produce provizii mai întâi cu fabricile de bere și apoi, pe parcurs ce faceți monede și aliaje, monede, provizii și aliaje. De aceea recomand să păstrați monedele și proviziile pe care le aveți în oraș. Puneți în oraș în mod cumva constant și provizii și moșii, cu ele veți pleca, după care, când veți face prima colectă, nu veți pune nimic din fericire, chiar nimic, veți șterge casele, probabil veți șterge și o fabrică de bere sau două și veți pune în locul lor, veți pune palate. Astfel încât să aveți un spor la a face fericirea mai mare, mai repede și a merge cât mai repede pentru a colecta ca să ajungeți la 150 și apoi să colectați totul cu 150%. Odată ce ați făcut aliajele
probabil că la început o să faceți 200 de aliaje sau 500, maxim 500, probabil. Veți pune un apartament și apoi veți pune și un pilori. De ce? Cred că pilori, nu pilori. Stați un pic că mă gândesc acum mai bine. Cred că ia să vedem cât e pilori, 500. Deci numai când veți face 500 veți pune un pilori. Nu, veți pune decât două apartamente. Apartamentele sunt mai ieftine în aliaje. Da, veți pune două apartamente ca să vă producă acel 75 de aliaje în 10 ore. Urmăriți să obțineți aliaje cât se poate de multe, astfel încât să vă puteți pune apoi concomitent și alchimiștii, pentru că și pe ei o să fie nevoiți să puneți. Probabil o să puneți, da, probabil o să puneți două apartamente și un alchimist. Eu așa parcă mi-aduc aminte că am pus la a doua colectă imediat, am pus două apartamente și un alchimist. Alchimistul, la fel ca și da, este de producție de provizii, care are spor de 10% în producția de provizii, ocupă un spațiu mai mic decât berăriile, dar costul în aliaje este mic, 200, și necesită 60 populație, bineînțeles, monede, provizii. De aceea recomand să nu consumați provizii și monede aiurea, ci aveți grijă că pe urmă trebuie să puneți aceste clădiri. Veți trece prin 3 clădiri ca să ajungeți la ultima clădire finală. Da, deci odată veți trece prin moșii și fabricile de bere, urmând ca apoi fabricile de bere cu moșii să le schimbați cu alchimiștii și moșile să le schimbați cu apartamentele. Nu foarte multe, aveți grijă, trebuie să faceți un echilibru astfel încât la un moment dat să începeți să puneți din a doua zi, adică din a doua colectă, să zicem noi, nu a doua zi, da? La a doua colectă, asta însemnând vineri dimineața, după colectare, să începeți să puneți și clădirile de fericire, adică acești stâlpi sau pilori, cum îi spunem în engleză. Da? Cam asta ar trebui făcut, cam așa ar trebui. Eu am extins astăzi cu încă 150 de diamante, 200 de diamante, urmând ca mâine să probabil să, dacă mai sunt ceva cristale, nu ce scuze, nu diamante, cristale, așa, să mai pun încă o expansiune și eventual să mai produc ceva dacă îmi permite și să mai cresc un pic cu acești stâlpi, să mai pun niște stâlpi. Cam asta despre Quantum Map, despre incursiuni. Aș vrea să mai vă prezint o noutate. A apărut o noutate, EGU, EGU, care a mai adăugat încă două probe față de unde am rămas eu. Eu am avut 30, am mai adăugat încă două probe mie, cel puțin. Nu mai văd altele. Ia să mai vedem. Da, uitați-vă, mai sunt probe. Ia uitați, au băgat încă 25 de probe, spuneau, parcă. Am ajuns la 55. Bun, perfect. Deci ultima probă e de 55, dar nu o să pot să fac această probă, da? Pentru că eu am terminat-o pe cea de 30 și atunci automat mai am încă pe care să o aleg. Îmi permite să o aleg pe cea de 33. Bun. Deci să vedem. Acum ne spunea ceva că dacă dăm în colțul din stânga, acum nici eu nu știu exact, mi apare și... da, îmi apar costurile, iată. Îmi apar costurile pe care trebuie să le deconectez. Deci aici sus apăsăm și apar costurile în bunuri privind deblocarea dificultăților. Nu știu de ce spune dificultatea 5. În fine, nu am înțeles. Da. Ok. Aici, iar la fel, avem descrierea care trebuie. Da, eu o să-mi aleg a 33-a probă. Sunt mai curajos așa. Să vedem cum decurge, pentru că de data aceasta am să aleg. Poate unii dați altfel luptele, eu probabil mi-aleg în acest mod. Observați că nu mai primim recompense. Da, scrie 900 Uncommon Jade Coyote, adică aici voi primi da, și spune aici undeva jos, apare la fel magazinul. Da?
Deci, iată, trebuie să avem undeva pe aici, spune că o bară. Și din nou, s-au schimbat premiile. Iată, 35 Forge Points. Așa, 30 Forge Points. Da, o să ne umplem de Forge Points. Perfect. 900 Uncommon Jade Coyotes. Nu le vedem aici, dar în schimb la poarta mare, mi se pare că premiul apare. Da, după poarta mare, premiul apare. 272 Uncommon. Iată. Și cam am terminat. Și ar trebui să avem și aici magazinul. Iată, Open the Guild Expedition Store. Iată-l, ăsta este Expediția Store. Avem două tipuri de de magazine pentru asta. Odată aceasta este expediția comună, unde avem Common Jade Coins și Common Jade Snakes. Sherpy și aici îmi fac că este vorba de monede. Iar la celălalt avem Uncommon Jade Coyotes, 1800, am strâns deja, și aici Jade Statue. Stai, că văzui ceva. Aici e, Snakes, da, Sherpy și acolo este Coyote. Ia să vedem la fiecare ce premiu avem. Avem foarte puține premii, nu avem multe. Da, avem diamante, bineînțeles că voi lua cele 3. Le voi cumpăra. Prima e de 600, a doua tot de 600. Deci nu crește. Rămâne 600. Le-am luat. Am sold out. Gata, am terminat cu ele. Și acum o să vedem ce mai pot să iau pe monede. Aici fragmente guild din terase. Aici pe șerpi pot să iau upgrade to silver. Și bineînțeles că a apărut, nu știu dacă vă interesează, pe mine unul nu mă interesează șerpii deloc. Poate o să spuneți că nu, dar nu mă interesează șerpii. Da, haideți să vedem ce premiu mai avem. Aici avem pachete. Da, aici fragmente din Fântâna Dorințelor. Tinereții, pardon, Fântâna Tinereții, ce scuze. Deja este o mișorare la 3 pe 2. Eu mai am pe acolo. Da, asta e altă mișorare. Da, 2 pe 2. Tot Fântâna Tinereții, dar o face mai mică, de 2 pe 2. Da, și ce facem la 2 pe 2? Ce obținem? 50 diamante, 1% și restul, ce știam eu mai de mult, rămâne valabil. Aici e alt pachet, care iar nu mă interesează, de poarta soarelui. Aici e flăcările. Și aici observatorul și cam atât. Aici observatorul, aici flacăra ritualică. Haideți să vedem și la celălalt care sunt premiile. Sunt mai interesante, corect, da, uite, asta este. Aș cumpăra unul din ăsta să mai continui să mai fac, da, dacă tot am obținut unul și cumpăr ca să fac ferma în terase în aur. Să-mi cresc posibilitatea. Reușire, mai avem puțin și o termin. Aoleu, stați așa un pic, a apărut ferma în terase. Da, nu crește decât, ce am observat eu, nu crește decât atacul. Bonusurile de atac, atât. Probabil monede, da, și monedele, proviziile, probabil producția de provizii, producția de medalii și producția de PF-uri de la 110 la 130 și bunuri de la 55 pe 8 ore la 60 pe 8 ore și, bineînțeles, a crescut și populația de la 2912 la 3600, atacul de la 35 la 40 și cam atât. Nu acțiunile per oră, ceea ce pe mine m-ar fi interesat. Da, ok, e bună și asta pentru că crește atacul. Și, da, haideți să vedem diferența, poate cine e interesant. La Gold Feeder Serpent Statue aveam 5 populație și 95 atac și apărare pe atac.
cu 55 puncte forge și, bineînțeles, a crescut numărul de puncte forge și 113 atacul. Da, deci, cam puțin, parcă 95, 113, mi se pare puțin. Spațiul tot 3 pe 2, tot 4 secunde, tot. Și populația rămâne constantă. Da, nu știu cine e interesat. Și aici avem pachetele. Da, pentru cine e interesat, le arăt și pe acestea. Facem 40, atacul 55, crește cu 15. Aici avem 40 atac apărare pe apărare. Și bineînțeles 55 tot cu 15. Faceți un raport la toate. Da? Aici 70 de bunuri și bineînțeles 100. Aici e interesant aici, da, și fericirea și da. Cine este interesat de aceste clădiri. Aici, bineînțeles, avem pachetele de aur, care probabil le știți. Da? 40. Probabil că le aveți deja. Da. Aici au fost interesate premiile, dar pe mine m-a interesat deocamdată ăsta de aur și o să mă intereseze și ăsta de mov ca să-mi cresc un pic atacul. Adică să merite totuși spațiul pe care îl ocupă de 3 pe 4, nu? 3 pe 4, să merite atacul. Ok. Cam asta și cu expediția. Deci modificări și la expediție. Cine este interesat să vadă și la incursiuni. La incursiuni o să arate în acest mod magazinul. Da? Ce găsim aici? Aici găsim Neobazarul. Noua clădire Neobazar. Eu probabil v-am mai arătat la unii dintre voi ce conține la final. Deci este o clădire de 5 pe 4, necesită drum și are bonusuri de atac și de apărare pe ambele culori. E o clădire destul de mărișoară și cu drum. Oferă acel Neo Boutique Selection Kit. Haideți să vedem o să vedem imediat ce este și dacă l-am în asta. Aici este partea de argint față de cea de nivel 8. Da, crește bonusurile de atac și mai apare bonusuri de EG, expediție. Da, la partea asta. Cresc, bineînțeles, punctele forge, adică punctele la forge cresc. Spațiul rămâne identic. Haideți să vedem și la aur ce conține. La aur avem creștere de bonusuri și totodată numărul de puncte forge. Așa. Da, poate m-am grăbit aici mai mult. Și bineînțeles dublează aproape, da? Aproape că dublează, aproape. 416, nu chiar. Da? 416 atac pe EG, atac, apărare pe ambele culori. Bunuri de la 276 la 322. Cred că se merită un pic și să vedem dacă cresc și 20 de fragmente of Neo Fashion Boutique și aici 30. Da, cresc ăștia. Ok. Cam toate bonusurile cresc. Aici veți găsi și, atenție foarte mare, veți cumpăra atât pe moneda lunar, cât și pe medalii fragmentele. Da? Deci atenție foarte mare pe ce le cumpărați. Costurile sunt aferente, deci odată avem fragmente care putem să le cumpărăm în monede lunare, cât și în medalii. Din câte văd în medalii se pot cumpăra un infinit aici. Ia câtele. Și aici. Bineînțeles, cine e interesat și vrea să cumpere mai multe. Aici avem Neocolosul de aur. Putem cei care mai doresc să cumpere Neocolos, da? Pot cumpăra. Ia că eu aici mai îmi trebuie pe aur, mai îmi trebuie și atunci voi cumpăra.
cât să îmi... Da. Dacă vreau să cumpăr tot, haideți să vedem și aici, că și aici îmi trebuie, că aici îmi trebuie să transform toate clădirile în ăsta, dar s-a dat deja acesta. Mai am aici să cumpăr. Aș putea să cumpăr. Mă uit aici să văd câte mai am. Am 21,2 și aici mai am dreptul la 7. Ia să ne la 7 le cumpăr pe toate și s-a terminat și aici. Și o să mai cumpăr tura următoare. Așa. Vreau să-mi transform să-mi duc toate clădirile care sunt legate de drum, da, care necesită drum, să le fac să nu mai fie la drum. Ăsta este primul lucru pe care vreau să-l fac. Așa. Bineînțeles, apoi să-mi transform și în Neocolosul. Da, găsim aici Neocolosul. Aici mai găsim toate clădirile vechi pe care le aveam. Da? Neocloaker. Asta e o nouă clădire. La nivelul 2 nu mai necesită drum. Este o clădire de 2 pe 3. Are atac 54 pe roșu și atacul pe albastru este 116. Iar pentru EG avem și atac și defensivă pe ambele culori de 40, parcă văzui. 40, da. La nivelul 1 sunt puțin mai mici. Ok, și la nivelul 1. Dar au nevoie de drum la nivelul 1, aveți grijă. Nu recomand să puneți la că până nu face și nivelul 2. Bun. Acum nu știu dacă sunt mai eficiente decât celelalte dinainte, dar vedem despre ce e vorba și încă mai mă gândesc la ele. Așa, altă clădire, neoaltarul, găsim și aici. Știți despre ce e vorba. Epicele, da? Cu tot ce este. Cine mai vrea să mai ia. Dacă nu se axează pe noile clădiri, obeliscul care îl știm. Axat numai pe EG. 2 pe 2. Din nou epice pe lunar. Aveți grijă că da? Avem și aici epicele. Sunt două tipuri de epice. Aveți grijă ce... Da? Când vă uitați atunci când veți vedea. Aici Neo Chioșcu. Mai am de luat 100 și mai fac dacă mai vreau să mai pun. Da? Din nou, clădiri care sunt destul de mari, 4. Da? Din nou aici aveți grijă. Aici avem regina, regele, cam tot. Cam astea sunt. Haideți să vedem ce spuneam la Neo Bazar. Da, la Neo Bazar. Nu, aici la Neo Bazar, la... Acesta este evenimentul de Halloween care are și el magazinul său. Cu toate... Am să prezint și acest lucru. Neo Bazarul vreau să-l prezentăm. Pentru că ăsta e important aici. Să vedem dacă ne interesează. Zicea că produce niște fragmente dintr-o clădire. Neo Fashion Boutique. Haideți să vedem dacă am ceva din el luat până acum în inventar. Neo Fashion. Sper să... Da, uite, am ceva fragmente, să vedem ce reprezintă. Este o clădire de 2 pe 2 care dă 56 atac și defensivă. Le ai pe amândouă culorile. Și câștigăm bonusuri la general, mai dă și niște bonuri și 26. Eu zic că e o clădire bunicică. La nivelul 2 ne dă 63 atac și defensivă pe roșu și un 40, parcă văzui, nu, 56 atac și defensivă pe albastru. 55 de bunuri și 31 de PF-uri. Cred că se merită să punem această clădire, nu? Mai crește atacul generalizat. General. Deocamdată am 20 de fragmente din 1000. Da, cam asta este tot. Eu cred că am răspuns tuturor întrebărilor care mi s-au adresat legate de incursiuni în mod special, pentru că asta a fost scopul și apoi prezentarea lor. Ia cât că am primit cele 8490 de acțiuni pe care le am. Da? Și să încercăm să dăm cu catapultele să vedeți ce se întâmplă. Da, încă mai merg, văd, dar am puține. Am avut undeva pe o... Acum
mai ia să vedem aici, că aici ar trebui să fie, uite, deja s-au rănit, vedeți? Și acum dacă dau, s-au rănit de tot și le-am pierdut pe unele dintre ele. Le-am pierdut, vedeți? Da. Bun, am revenit din nou la incursiuni. Premii. Premiile sunt cam la fel, aceleași pe care le știți. Cu specificația că în loc de Neocolos veți primi Neobutic 1000. Da? Și veți avea nevoie ca să creșteți această clădire completă să fie nivelul 8 plus nivelele de argint și de aur și de cam atât mi se pare deocamdată la această clădire. Da? Îl faceți foarte repede, vă spun, din minim 2 sezoane se face. Din minim 2 sezoane se face, eu deja l-am pus în oraș. În clasament, da? Ia că și aici avem ce trebuie. Până acum eu am făcut 2730 de act de progres și am consumat 957,4 acțiuni de joi până joi, adică în 8 zile. Până în momentul de față. Așa. Ce vreau să vă arăt? Aici vedeți că s-a schimbat un pic interfața. Vrem să obținem ceva. Aici ne duce la magazin. Aici ne duce la cufărul premiilor. Aici ne duce la unități. Și aici ne duce la suplimentar. Clasament, mesaje și inventar. Inventarul care conține, bineînțeles, bonusurile aferente de atac pentru un. În clasament, eu fiind singur în ghildă, sunt mai jos un pic. În clasament avem aceste premii. Da? Care sunt în bazar, neobazarul, în 2000 da, de fragmente, în 250 de fragmente de neobazar argint, pachet de argint, aur, 250, 500 ne dă din această clădire Neo Clocker, care v-am prezentat-o. 500, mă refer la cei care iau locul întâi, să nu înțeleagă cineva greșit. Menageria, neomenageria, da? Iată că aici primim o nouă clădire, dar are pe apărare și apoi pe atac și apărare, pe atac și pe apărare, adică pe ambele culori, 100. Da? E o clădire de 3x4. Primim fragmente self-of kit, adică acel kit de ajutorare. Primim câteva fragmente la nivelul 1, 5 și 62 de PF-uri. La nivelul 2 cresc bonusurile de apărare pe roșu și pe albastru și bonusul de atac pentru EG doar, da, atenție, care este și apărare și atac. Și, bineînțeles, se dublează numărul de fragmente self-aid kit, adică kitul de ajutorare. Și apare 60 random unități, care, acolo avea 40 de unități, îmi cer scuze, și aici avem 60. Interesant, la 60 pe 3 pe 4, cât dă un eco star, cât dă un eco simplu, da? Un eco simplu dădea 60 de unități random. Ia cât că ăsta dă la 3 pe 4, la opoziție. Da, e ok, clădire e ok. Așa. Aici, bineînțeles, avem epicul de toamnă, care conține, bineînțeles, clădirile care le cunoașteți, pe care le cunoașteți, medalii și PF-uri. Cam asta e. Da. Dacă mai sunt întrebări, ia că vă stau la dispoziție. Deci nu uitați, la început a începe incursiunile cu ce puțin o zi înainte sau cu câteva ore înainte de începerea de ora 8 dimineața, faceți-vă clădirile înălțate, duceți-vi-le la nivelele de înălțare, pentru că altfel se puteți să produceți suficiente, da? Să produceți suficient de mult monede și provizii, plus că vă trebuie ca aceste sporuri, pe lângă ele, cum spuneam, sunt necesare și în oraș, în colonie. Da? Ele aproape că se adaugă la cele care le are fiecare clădire în parte
și aduce o productivitate mai mare de monede și provizii. Pe un spațiu, bineînțeles, mai mic. Zic că această eră este mai avantajoasă din punctul ăsta de vedere, că poți să pui clădiri de fericire și să le lași în oraș pentru că ele produc acțiuni per oră care ajută cumva să creștem în punctaj mult mai repede și mult mai eficient, zic eu. Asta e avantajul acestei ere. Mi se pare că, deși pare puțin mai greu la început, totuși avantajul ei este că putem pune să creștem acțiunile pe oră chiar din primele 2-3 zile. Adică plecând de la 5.000 plus ce vă dă orașul per oră, cu fiecare clădire de fericire pe care o adăugăm. Asta este scopul, de a adăuga aceste clădiri de fericire, numite pillory în engleză, în română probabil să se numească stâlp sau ghilotină, nu știu exact să vă spun. Acestea fiind spuse, nu rămâne decât să vă doresc o zi bună și la revedere!